Salutare, dragi prieteni! Ați văzut declarațiile lui Trump despre preluarea Canadei, despre preluarea Groenlandei de la danezi, a canalului Panama? Vă mai amintiți când ziceam că îmi este mai frică de Trump decât de Putin, că îmi este mai frică de ce ar putea face lumii libere Trump decât face Putin? De ce face Trump asta? Se înfoaie în pene pentru a-și pregăti un nou mandat la președinția Statelor Unite în forță, sau omul este chiar dus cu pluta, un revizionist precum Putin? Dacă ăștia doi se pun la masă într-o bună zi și decid reîmpărțirea lumii precum au făcut-o Stalin și Hitler? Doar o întrebare. Subiectele principale ale analizei de astăzi sunt: avionul stealth chinezesc este o superarmă care ar putea controla cerul, scriu cei de la Daily Mail. Putin spune că Slovacia și Fico sunt dispuse să medieze negocierile cu Ucraina. Putin a respins planul de pace propus, care, spune el, este dezvoltat de către echipa Institutului pentru Studiul Războiului a lui Trump. Financial Times scrie că Rusia se bazează pe echipamente occidentale pentru a produce racheta Oreșnic. Un nou avion de luptă chinezesc cu rază foarte mare de acțiune a uimit lumea după ce avionul a fost văzut în călătoria sa inaugurală. Superarma a fost văzută deasupra Chinei, iar speculațiile sugerează că țara ar putea fi pe punctul de a dezvălui noi avioane de luptă de înaltă performanță. Potrivit site-ului de știri și analiză a apărării The War Zone, se speculează că avionul de luptă are capacitatea de a zbura la marginea spațiului și a fost proiectat pentru a viza avioanele, navele și portavioanele americane de avertizare timpurie care nu au putut fi atinse înainte. Dar mai presus de toate, ar putea zbura pe distanțe regionale lungi și să rămână pentru perioade lungi de timp în misiuni departe de casă, fără sprijinul portavioanelor chinezești, ceva ce lipsește Chinei în ceea ce privește capacitatea față de Statele Unite, se arată pe site. De asemenea, probabil că ar fi capabil să facă acest lucru în apropierea amenințărilor decât orice altă aeronavă cu echipaj uman din arsenalul Chinei. Noul avion a fost văzut alături de un Chengdu J-20, actuala generație de avioane de luptă chinezesc similară din generația F-22 ale forțelor aeriene ale Statelor Unite ale Americii. The War Zone a declarat că avionul a fost văzut efectuând un zbor de testare în timpul zilei alături de generația actuală care servește ca avion de urmărire. A fost văzut zburând cu trenul de aterizare deschis, o practică standard în primele etape de testare de pe aerodromul Chengdu Aircraft Industry Group, care dezvoltă drone și avioane de luptă chinezești. Vladimir Putin a declarat că premierul slovac s-a oferit în recenta sa vizită la Moscova să găzduiască potențialele discuții dintre Rusia și Ucraina. Robert Fico a făcut călătoria în timp ce oprirea livrărilor de gaze rusești prin Ucraina se anunța. Slovacul Robert Fico a devenit al treilea lider al unui stat membru al Uniunii Europene care vizitează Moscova de la invazia Ucrainei. Vladimir Putin a declarat joi că Rusia este deschisă la o propunere slovacă de a găzdui discuții de pace cu Ucraina în vederea încheierii războiului care a început în forma sa actuală cu invazia pe scară largă a Rusiei în februarie 2022. Putin l-a găzduit duminică pe premierul slovac Fico pentru discuții neanunțate, iar Fico spune că a făcut vizita din cauza refuzului Ucrainei de a extinde livrările de gaze rusești către Slovacia prin Ucraina atunci când actualul contract expiră la sfârșitul anului. Putin a declarat joi la televiziunea rusă că Fico i-a spus în timpul vizitei că autoritățile slovace ar fi fericite să-și ofere propria țară ca platformă pentru negocieri. Slovacia, care este o țară cât 5 județe ale României. Deci o țară mică, mai mică decât Ungaria, se cred ei mari că o să-l convingă pe Putin să nu mai lupte în Ucraina. Bullshit.
Nu ne opunem dacă se ajunge la asta, a spus el, de ce nu, din moment ce Slovacia adoptă o poziție atât de neutră. Ziua 1038 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al Forțelor Armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 27 decembrie 2024, pierderile totale în luptă ale Rusiei de la începutul invaziei neprovocate asupra Ucrainei se ridică la aproximativ 782.510 militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat pierderi semnificative pe frontul din Ucraina, între care 1650 de militari, 14 tancuri, 18 vehicule blindate de luptă și 22 de piese de artilerie. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Experții Institutului pentru Studiul Războiului indică faptul că Vladimir Putin a respins o propunere elaborată de echipa președintelui ales al Statelor Unite ale Americii, Donald Trump, pentru un posibil plan de pace. Analiștii spun că Putin a respins categoric o propunere care este făcută de echipa lui Trump și pe care echipa lui Trump o lua în considerare de a amâna aderarea Ucrainei la NATO cu cel puțin un deceniu ca o condiție pentru încheierea războiului din Ucraina. Analiza indică faptul că Putin a răspuns pe 26 decembrie la cererea unui jurnalist de a comenta propunerea echipei Trump de a amâna aderarea Ucrainei la NATO cu 10-20 de ani. Liderul Kremlinului a spus că nu contează dacă Ucraina intră în NATO azi sau mâine sau peste 10 ani. Potrivit institutului, declarația lui Putin din 26 decembrie face parte dintr-o serie de comentarii pe care le-a făcut recent, reafirmând refuzul său de a lua în considerare compromisuri cu privire la cerințele sale de la sfârșitul anului 2021, începutul anului 2022. Aceste cereri includ forțarea Ucrainei să devină un stat permanent neutru care nu va adera niciodată la NATO, impunerea unor limite stricte asupra dimensiunii armatei ucrainene și înlăturarea guvernului ucrainean. De fapt, aceste cereri, este definiția capitulării, lucru cu care Ucraina n-a fost și nici nu o să fie de acord vreodată. Financial Times a investigat ce echipamente occidentale utilizează Rusia pentru a produce rachete balistice cu rază medie de acțiune Oreșnic. Racheta experimentală Oreșnic a lui Vladimir Putin, lansată împotriva Ucrainei luna trecută, a fost produsă de companii rusești care se bazează încă pe echipamente moderne de producție occidentală, potrivit unei analize a Financial Times. Publicația a investigat că în anunțurile MIT pentru 2024, principala instituție pentru dezvoltarea rachetelor balistice rusești cu combustibil solid, se remarcă faptul că folosim sistemul Fanuc, Siemens și Handenheim. Fanuc este o companie japoneză, iar celelalte două sunt germane. Toate cele trei companii produc sisteme de control pentru mașini CNC de înaltă precizie. Și găsiți integral articolul celor de la Financial Times în comentarii. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului.
Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.